At Buhush Hospital, patient safety and quality of care are at the heart of everything we do. In a 35-bed ward, our team set out to create a safer, smarter environment, one that supports both patients and medical staff. Pe lângă această funcție a radarului semnelor vitale, pacientul poate să acționeze alarma de SOS, care imediat ajunge în stația centrală a asistenților și alarmează pe aceștia. De asemenea, butonul de urgență este foarte necesar pacientului, deoarece poate să ia legătura imediat cu personalul medical atunci când are nevoie de schimbarea lenjeriei sau poate s-a terminat perfuzia sau este nevoie de absolut orice. Poate să ia legătura cu personalul medical, comunicarea se face bidirecțională și acest lucru ne ajută foarte mult. We wanted a system that would allow us to stay aware of patients' conditions, respond to emergencies faster, and reduce nurses' workload, all while ensuring privacy and compliance with hospital regulations. Deasupra mea se află radarul pentru depistarea căderilor. Pacientul, dacă se află pe marginea patului și are o situație în care există o cădere, sistemul alarmează automat în stația centrală de monitorizare pentru ca să se intervină și să se vadă ce anume a dus la căderea pacientului. Together with our technology partner, we introduced a complete smart ward solution built on Hikvision's AIoT technologies, connecting bedhead terminals, fall detection radars, bathroom emergency buttons, and a central nurse station into one unified system. Each room communicates directly with the nurses, allowing immediate response when help is needed. Advanced radars continuously detect movement, falls, and vital signs without using cameras or visual recordings. This ensures patient privacy while giving nurses constant awareness of each room's condition. Through the central console and Hikvision PDAs, nurses can view every call and alarm in real time, ensuring no delay in patient care and smoother condition across the team. A live dashboard offers a complete overview of the ward, showing bed occupancy, active alarms, and staff response times. It helps the management team optimize workflow and improve service quality. Since the system was implemented, response times have improved, and our staff can focus more on patient care rather than manual checks. Sistemul de supraveghere prin termoviziune a pacienților internați în secția noastră de medicină internă este în avantajul atât al pacientului cât și al nostru cadrelor medico-sanitare, cei care îi îngrijim pe acești pacienți. With Romania's new safety regulations requiring panic buttons in all hospital rooms, Buhush Hospital is already one step ahead, setting an example for healthcare modernization nationwide through Hikvision's smart healthcare solution. Technology, compassion, and teamwork, working together for better patient care. Smart healthcare at Buhush Hospital.